6 lucruri uimitoare despre Iordania care merită să le descoperi oricând în viață. Bine ați venit pe canalul nostru de YouTube. Sunt Mihail Manole, iar astăzi vă invităm să descoperiți Iordania într-un mod diferit. Sunteți pregătiți să aflați lucruri interesante și mai puțin cunoscute? Haideți să începem! Iordania, un tărâm plin de istorie și cultură, găzduiește orașul antic Petra, sculptat în stâncă de civilizația nabateană și renumit pentru arhitectura sa impresionantă, precum Cazneh. Multe evenimente biblice, inclusiv moartea lui Moise pe muntele Nebo, s-au petrecut aici, aducând o semnificație religioasă profundă. Beduinii din Wadi Ram, recunoscuți de UNESCO pentru tradițiile lor culturale, oferă turiștilor o experiență autentică de viață nomadă. Deșertul roz Wadi Ram și Marea Moartă, cu salinitatea sa extraordinară, sunt peisaje naturale fascinante. Iar irisul negru, simbolul național, subliniază legătura profundă a Iordaniei cu natura. Iordania găzduiește orașul Petra, un sit arheologic impresionant săpat direct în stâncă. Acesta a fost creat de misterioasa civilizație nabateană. Petra, un oraș antic impresionant, a fost capitala regatului nabatean, o cultură puțin înțeleasă din Orientul Mijlociu, care a domnit în mare parte a Iordaniei moderne din secolul al III-lea înainte de Hristos până în secolul I după Hristos. Această metropolă gigantică este sculptată în stânci și cuprinde morminte, monumente și alte structuri religioase elaborate. Orașul Petra a fost stabilit ca un post de comerț de către nabateni, o tribă arabă beduină indigenă din regiunea care este acum sud-vestul Iordaniei. La apogeul Imperiului Nabatean, acesta includea regiuni din Iordania, Israel, Egipt, Siria și nord-vestul Arabiei Saudite. Arhitectura lor, inclusiv celebrul Cazneh sau tezaurul, reflectă o societate născută din două lumi, una autentic arabă și cealaltă incontestabil elenizată. Fascinanta juxtapunere dintre aceste influențe a făcut ca Cazneh să fie decorul ideal pentru scena culminantă din filmul Indiana Jones și Ultima Cruciadă din 1989. Oricine vizitează Petra este captivat de grandiozitatea și misterul acestui oraș săpat în piatră, iar Cazneh este unul dintre cele mai impresionante monumente care întâmpină pe turiști. Multe evenimente biblice au avut loc în Iordania, de exemplu muntele Nebo, de unde Moise a privit pământul promis, se află aici. Iordania, cunoscută și ca țara biblică, este un loc încărcat de semnificație religioasă și istorică. Aici, sub picioarele noastre, se întind locurile pe care au călcat figuri importante din Biblie, precum Moise, Sfântul Ioan Botezătorul, regele Irod și chiar Iisus Hristos. Fie că ești credincios sau nu, este fascinant să reflectezi că aceste locuri au fost martori ale evenimentelor biblice acum mult timp. Unul dintre aceste locuri este muntele Nebo, situat la aproximativ 10 km nord-vest de orașul Madaba. Aici Moise a murit și a fost îngropat. Imaginează-ți să stai pe vârful acestui munte și să admiri panorama vastă a văii Iordanului, a Mării Moarte, Ierihonul și Ierusalimul. Cum s-a simțit Moise când privea către tărâmul făgăduinței după ce a condus poporul israelit timp de 40 de ani prin pustiu? Chiar dacă nu crezi că Moise a vorbit direct cu Dumnezeu, nu poți nega că el a devenit o figură majoră în cultura occidentală. În Madaba, orașul mozaicurilor, Biserica Ortodoxă Greacă Sfântul Gheorghe găzduiește o hartă bizantină mozaic din secolul al VI-lea, care prezintă Ierusalimul și alte locuri sfinte.
Aman, capitala de sud-vest a Iordaniei, este cunoscută sub numele de Betania, locul unde Sfântul Ioan Botezătorul l-a botezat pe Iisus. Aici, între râul Iordan și Tal al-Kara, se află amintirea locului unde Ioan Botezătorul a trăit. Tal al-Karars, cunoscut și sub numele de Tal Mar Ilia sau Dealul Sfântului Ilie, este o mărturie a ridicării la cer a profetului Ilie. Descoperirile arheologice includ biserici bizantine, baptistieri și peșteri ale călugărilor și pusnicilor. Iordania este cu adevărat un tărâm biblic, unde istoria și credința se întrepătrund într-un mod unic. Tradițiile culturale ale beduinilor din zona Petra și Wadi Ram sunt recunoscute de UNESCO ca patrimoniu cultural imaterial al umanității. Beduinii din deșertul Wadi Ram sunt o parte esențială a culturii și tradițiilor Iordaniei. Acești nomazi, care se consideră cei mai liberi oameni de pe pământ, trăiesc în mijlocul imensității nisipoase și stâncoase ale deșertului. Iordania îi găzduiește cu căldură și ospitalitate, iar stilul lor de viață este fascinant pentru turiști. Beduinii din Wadi Ram aparțin tribului Zalabia și sunt implicați în ecoturism. Bărbații administrează taberele pentru turiști, în timp ce soțiile, care pot fi până la 4, rămân în satul Rum, situat la câțiva kilometri de deșert. Aproximativ 2000 de persoane trăiesc în Rum, unde aproape toți se cunosc și sunt înrudiți. Mulți dintre beduini nu au mers la școală, dar lucrează în industria turistică de la o vârstă fragedă pentru a rămâne mereu conectați cu deșertul pe care îl consideră casa și sursa sa continuă de libertate. La prima vedere, beduinii par oameni duri, dar în realitate sunt prietenoși și respectă natura. Le plac petrecerile cu dans, iar seara după cină dansează în jurul focului de tabără alături de oaspeții lor. Felul în care dansează reflectă bucuria lor molipsitoare de a trăi viața în orice condiții. Această autenticitate și legătură profundă cu deșertul fac din beduini o parte esențială a experienței Iordaniei. Aici puteți face safari și petrece o noapte alături de beduini. Deșertul ascunde minuni, iar peisajul său roz este spectaculos. Deșertul roz Wadi Ram, cunoscut și sub numele de Valea Lunii, este o bijuterie naturală în Iordania. Acest mic deșert se întinde pe o suprafață de aproximativ 720 de kilometri pătrați și este săpat în stânci uriașe de granit și gresie. Formațiunile sale spectaculoase includ poduri naturale, un vapor, o ciupercă, canioane, dune și nisip roșu, dar și alb în unele locuri. Pe lângă peisajele neobișnuite, Wadi Ram găzduiește o faună bogată, inclusiv sopari, iepuri de deșert, pisici arabe și sturzi negri. Acest deșert a fost explorat și menționat în istorie încă din secolul al VI-lea înainte de Hristos, iar astăzi rămâne o destinație fascinantă pentru turiști și aventurieri. Apa Mării Moarte are o salinitate de 9,6 ori mai mare decât cea a oceanelor, făcând scufundatul imposibil. Totuși, plutitul este o experiență unică. Marea Moartă, situată între Iordania, Israel și Cisjordania, este o minune naturală cu proprietăți unice. Iată câteva curiozități despre această mare sărată. 1. Salinitatea extraordinară. Marea Moartă are o salinitate de aproximativ 34%, de 10 ori mai mare decât apele oceanice obișnuite. Aceasta înseamnă că are de 10 ori mai multă sare decât oceanul. De asemenea, este corpul de apă cu cea mai mare concentrație de brom din lume și lacul hipersalin cel mai adânc de pe pământ, atingând o adâncime de 306 metri. Oglinda apei Mării Moarte se află la
427 de metri sub nivelul mării, iar țărmul înconjurător este terenul uscat cu altitudinea cea mai joasă de pe pământ. Este de asemenea recordul pentru corpul de apă cel mai jos de pe pământ. Conform opiniilor oamenilor de știință, Marea Moartă a fost formată în urmă cu peste 3 milioane de ani, când plăcile tectonice africane și arabe s-au mișcat și au separat-o de Marea Mediterană. Schimbările plăcilor tectonice au dus la ridicarea și coborârea podelii văii, iar clima aspră a deșertului a dus la evaporarea și micșorarea treptată a lacului, până când în cele din urmă cu aproximativ 70.000 de ani, ceea ce a rămas a fost o mare cu altitudinea cea mai joasă de pe pământ. Apa și noroiul de la Marea Moartă sunt bogate în minerale precum magneziu, sodiu, potasiu și calciu, ceea ce le conferă proprietăți terapeutice pentru piele, respirație și articulații. Mulți oameni vin aici pentru a se bucura de băi sărate și de tratamente naturale. Putem spune cu certitudine că Marea Moartă nu este doar o atracție turistică, ci și un laborator natural fascinant pentru cercetători și un loc de vindecare pentru vizitatori. Irisul negru crește doar în deșertul Wadi Rum și este simbolul național al Iordaniei. Această floare rară crește doar în deșertul Wadi Rum și înflorește doar în timpul primăverii. Este o emblemă a frumuseții și a adaptabilității într-un mediu atât de aspru și arid. Iordanienii îl consideră un simbol al perseverenței și al legăturilor profunde cu natura. Imaginează-ți cât de specială trebuie să fie această floare pentru a fi aleasă drept reprezentant al întregii țări. Acum, dragi telespectatori, care dintre aceste lucruri le știați deja despre Iordania? Lăsați-ne impresiile voastre în comentariile de mai jos. Vă mulțumim că ați urmărit acest video până la capăt. Dacă v-a plăcut, nu uitați să distribuiți și să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Așteptăm cu nerăbdare comentariile voastre. Până data viitoare, să descoperim împreună frumusețea Iordaniei.